Salut! Sunt Cătălin Crețu, coach trainer în The John Maxwell Team. Sunt aici ca să te ajut în cazul în care te-ai hotărât să ai succes. Îți recomand să ai măreție, fiindcă succesul este doar pentru tine, iar măreția este pentru tine și pentru cei din jurul tău. Acum, dacă ai hotărât acest lucru, trebuie să știi că 1 este un număr mult prea mic pentru măreție. Așa ne învață John Maxwell. Și atunci ceea ce trebuie să faci este să îți formezi o echipă. Pentru asta eu îți recomand să ai mentalitatea autobuzului către măreție. Ce înseamnă asta? Să te imaginezi așa cum ai fi un conducător de autobuz, un șofer de autobuz și în autobuzul tău urcă oameni, coboară oameni. Unii compară partea asta cu o ușă turnantă prin care oamenii intră și oamenii ies. Ceea ce trebuie să fii atent este ca oamenii care intră să fie mai capabili decât oamenii care ies, iar oamenii care ies din organizația și din grupul tău să fie mai isteți, mai deștepți și mai capabili atunci când ies decât atunci când intră. Și o parte foarte interesantă este cum să faci acest lucru, cum să faci selecția, recrutare și pregătirea personalului pe care îl ai în echipă. Dacă te interesează, stai aproape și îți voi spune mai multe. Îți doresc toate cele bune, pentru astăzi este ok.